veniți măcar o săptămână să stați. Să studiem toți munții ăștia. Nu-mi vine să cred ce facem. Vizităm unul dintre cele mai izolate sate din România. Sunt uimită că noi mergem într-un sat în care locuiesc oameni și drumul către el arată așa. Nu putem să ne plângem, îți dai seama că ei fac poate drumul ăsta în mod normal. Cum e priveliștea din locul ăsta, nu vine să cred. Mă simt acum ca pe un platou de filmare. Zici că suntem naufragiații, suntem doar noi doi. Ai impresia că nu e nicio așezare la mai puțin de 10 km. Scările sunt destul de verticale, însă ai de unde să te ții așa din loc în loc. Nu e bine că s-au terminat scările. Deci scările de fapt erau cea mai ușoară parte. Aoleu, sper că nu se uită ai noștri. Fai de capul meu, e fix ceea ce nu voiam să văd. Ce anume? Cât crezi că mai avem până în sat? Dar curent chiar aveți curent aici? Da, uite, 4 panouri, 4 baterii, merge o ladă, merge un televizor, merge, fai de mine. Îmi place, dar aveți un reper cam cât costă un metru pătrat aici, ca idee așa? Unul din Timișoara și-a luat casă, teren, așa. Sunteți un Îmi domn pare deosebit. bine că ați dat la noi. Da, și nouă ne pare bine. Cățelul ăla imens a sărit gardul. Am ajuns până aici și am venit să cunoaștem oamenii de pe aici, să vedem și noi cum se trăiește în zonele astea. Foarte greu. Vă credem că e o viață cu totul atipică, nu? Ați urcat scările? Wow, mama, cât le fi urcat eu și cu copiii în spate și pe așa, dacă aici m-am născut, aici am trăit. Hei, Neața! Neața! Vă salutăm din Păile Herculane. Ne-am trezit cu priveliștea asta incredibilă cu care am și adormit pe fundal. Suntem înconjurați de rândunele, e un peisaj de vis și nu vine să cred că e vară și e atât de răcoare, dar e plăcut. Răcoare, da. Da, deci ne-am trezit în Păile Herculane, dar o să plecăm astăzi din stațiune, o să vizităm câteva locuri spectaculoase din apropiere și apoi o să mergem la un sat izolat, dar nu vrem să vă spunem prea multe. Acum ne grăbim să coborâm la micul dejun și haideți cu noi! Da, hai să începem această zi superbă! Hai, Alex, marfa la control. Ia, arată ce ai tu. Eu mi-am luat un crembuști, 2 ochiuri, cei Mai drept. mult muștar decât cremă. Da, un muștar așa, o zacuscă, niște felii de salam Brânză și icre. Eu mi-am luat salată de vinete, hummus, un ou și cred că bulete de cașcaval. Hai și arată și ce se vede acolo, Păi jumătate asta de e problema, farfurie. că eu nu mi-am luat prea multă mâncare sărată, nu am putut să rezist când am văzut că au orez cu lapte. Asta nu e ceva ce găsești la orice mic dejun, deși ar trebui, pentru că mă gândesc că dacă sunt copii, sigur ar fi entuziasmat să mănânce asta, de la fel cum e copilul din mine. Eu m-am bucurat să văd că există și cozonac, deci un mic dejun chiar bogat, și la mine nu se vedea pe aici pe dedesubt că am și niște brânză. Brânza de care noi ne bucurăm foarte mult în România, pentru că prin expedițiile noastre în Asia nu o găsești absolut deloc. Deci eu de-aia, dacă prin brânză sau smântână sau orice derivate, sunt foarte, foarte bucuros să le mănânc. Eu mă gândesc că în Asia, de fapt, în afară de ouă, nu găsești nici zacuscă, nu găsești nici salam din ăsta uscat. Hai, salam poate mai găsești pe la magazine din astea importate și nici icre nu cred că am găsit. Da. Deci ne bucurăm de mâncare românească. Da. Mie îmi place foarte mult peisajul ăsta. Uitați-vă un pic ce e în spatele nostru. Cât de frumos e muntele ăsta, cu atât de multă verdeață. Mă bucur că în țara noastră frumoasă nu s-a defrișat chiar totul și că s-au păstrat zonele astea atât de virgine, de neatinse. Parcă am senzația de junglă exotică, ar mai trebui să văd o maimuță prin copaci și cam aia. Adică avem și noi o țară foarte frumoasă, care, uite că a fost bine conservată prin locurile astea. La recomandarea oamenilor din zonă am venit să ne luăm și noi apă. Ia uitați câtă lume e. Sunt toți cu peturile. Tu ce ai aici? Atât? Mai avem una. O singură sticlă. Mai avem una de Mai un avem litru. una, ok, pentru că mă uitam, oamenii de aici vin cu portbagajul plin de sticle, nu știu ce fac cu ele, iau tone de apă, poate își fac un magazin. Tone, dar probabil că e apă bună, eu am înțeles că e rece. Oricum, înainte să gustăm apa, ne întristează foarte tare imaginea hotelului Traian. Este într-un stadiu major de degradare, din păcate. Ne putem imagina cum arăta el în perioada de glorie, avea 74 de camere din ce am citit, a fost construit prin anul 1870 și purta numele de Hotel Rudolf, după numele singurului fiu al împăratului Franz Joseph, apoi a purtat numele de Carol și acum se numește Hotel Traian
Din păcate nu face cinste nimănui. Sperăm că mai poate fi reconstruit, restaurat, nu știm, dar e chiar trist ce ar fi putut fi aici. Dar într-o ordine mai veselă de idei, avem aici izvoarele. Ia spune, Alex, cum e apa? E bună? E foarte bună, că în primul rând este rece. Este exact ca o apă plată pe care cumpărau din comerț, dar că aici e proaspătă și e gratis, exact. Deci mă uită oamenii, uite-te, vin cu multe sticle de apă. Și din ce am mai vorbit cu domnii de acolo, fac asta în fiecare zi. Vin să-și ia apă proaspătă pentru acasă, să o consume. Asta, dacă mă întreb pe mine, este cea mai mare avere pe care o avem noi în România, să găsești asemenea izvoare cu apă plată, atât de bună. E important și trebuie să conservăm ce avem aici. Da? Noi știm că sunt țări în care apa potabilă este greu de găsit, de apoi să ai așa ceva. Exact, la îndemână, așa. Data viitoare venim mai pregătiți. Bine, mai avem o apă, mai avem o sticlă, beau pe toată acum, să mai umplem. Da. Iau și o gură de apă să văd ce mi-a pregătit Alex. Mamă, ce bună e! Cum e? E perfectă. Știți când îți e foarte sete vara și vrei să bei apă rece, dar e prea rece și nu poți să o bei și aștepți puțin să se mai încălzească, să aibă temperatura aia perfectă? E, asta e. Deci e temperatura aia răcoritoare, exact, așa. De nu te doare gâtul dacă e foarte cald afară. Da. Oricum, ce am luat aici și cu sticluța cealaltă e perfect pentru toată ziua. Asta e pe drum, cealaltă pentru explorare. Suntem gata, hai să mergem. Ce să mai... Pa, băile herculane, pe data viitoare! Ca să ne facem încălzirea pentru ce urmează mai târziu, am zis să facem un traseu scurt aici, în apropiere de stațiune, și vrem să mergem până la o grotă. Mi se pare foarte interesant că am plătit accesul în Parcul Național prin SMS. Da, da. Poți să plătești direct prin SMS la 7473. Și ai acces o săptămână și am impresia că la toate traseele din tot parcul. Da, tare. Deci dacă nu poți să faci, adică e valabil și mâine, mi se pare foarte accesibil, 2 euro da, de persoană, euro plus de persoană. TVA, nu știu cât mi se 4 euro plus TVA. Hai că avem doar câteva minute de urcat. Da, începe cu un pic de încălzire așa pe trepte. Traseul ăsta pe care îl facem noi, am impresia că poate dura până la 5 ore, depinde până unde alegi. Până unde alegi să mergi. Ok. Dar noi mai avem ceva în plan astăzi, așa că parcurgem doar o mică parte. Oricum e bine că, deși e destul de cald afară, pe aici e răcoare. E răcoare, uite, e și marcat. Ne orientăm după marcaje pentru a ajunge la destinație. Și sperăm că prin pădurile noastre minunate nu dăm un nas în nas și cu ursul, că asta e cea mai mare teama mea. Eu am înțeles că nu prea sunt urși pe aici, dar ar fi vipere, parcă. Au, ok. Da. Deci, ca să știi și tu după ce să te uiți. După urși și după vipere. Nu, doar după vipere. Doamne, nu-mi vine să cred că deja am ajuns. Spuneau că 8 minute facem. Mie, oricum, 8 minute mi s-au părut foarte puține, dar cred că am făcut 2 minute, sincer. Da. Bine, am și băgat viteză, că suntem foarte energici acum de dimineață. Ce îmi displace mie e că Găbiță și-a scris aici numele, dar nu numai el, dar el a făcut-o foarte mare. Așa cum vă spuneam, peștera asta poartă denumirea de Grota Haiducilor sau Peștera Hoților. Asta pentru că legenda spune că acum câteva sute de ani aici se ascundeau haiducii, însă savanții au descoperit aici urme încă din Paleolitic. Deci peștera asta era locuită de acum mii de ani, înainte să existe stațiunea Băile Herculane. Și iată, acum suntem noi aici și e prea puțin cunoscut locul ăsta. Da, dar vezi că e interesant că, uite, eu am crezut că ceea ce vedem noi, nu știu, sunt grafitiuri sau măzgăleli, dar uite, vezi că acolo sunt niște inscripții care par a fi vechi, 1892. Aici, da, testă faptul că pe aici au trecut oameni. Adică 1900. Depinde cum privești lucrurile, pentru că noi, dacă, de exemplu, scriem acum ceva, peste 1000 de ani, pentru unii oameni va fi ceva, wow, au fost Alex și Iasmin acum 1000-2000 de ani aici. Da, dar atenție, de la un an cu un ghiozdan. Da, dar ei chiar nu să știe cine suntem. Evident, da, uite 1982. Da. În anul tău în care te-ai născut tu. Luci și Vasile Corneanu. Ce interesant. Sunt poveștile oamenilor. Deci e un fel de gazetă scrisă pe pereții acestei grote. Exact. Mamă, mi-e frică să merg încolo. Tu vezi cât de mare e, Alex? Ia, când tu spui că ți-e teamă de ceva, pentru mine este o provocare, dar într-adevăr se merge mult încolo și arată
Wow, deci mi s-a făcut pielea de găină. Deci uite cum arată cadrul ăsta, cât de colorat e. N-am mai văzut o peșteră atât de decorată, cu roșu, cu verde. Ai impresia că sunt culori naturale, adică nici măcar nu poți să-ți dai seama ce e făcut de om și ce e făcut de natură. Cred că și roca asta are niște mușchi pe ea. Da, să știi că aici este... Un liliac! Da, Vai, ce să știi că aici este, e un liliac aici și e o grotă, cred că aici e grota principală. Sunt niște saci aici, e ceva interesant. Ești de acolo. E destul de înfricoșător așa când te uiți, dar per total eu m-aș imagina aici cu niște haiduci la un foc de tabără făcut mai afară, că ne-am intoxicat, stând acolo și mie îmi place cu cântatul, că e o acustică deosebită acolo și arată foarte interesant. Deci e ca un fel de cupolă unde probabil că acolo stăteau haiducii, acolo se ascundeau. Din ce am citit, această peșteră are 143 de metri lungime și e compusă din mai multe galerii. După cum ați văzut, am intrat pe o parte și uite, foarte frumoasă și intrarea de aici. Există și zona aceea de cameră, cea mai mare pe care putem să o vizităm. Și probabil că... Nu știu dacă se mai continuă, că nu mai intrăm acolo. Nu știm, dar noi nu suntem speologi, nu suntem pregătiți pentru expediții mai complexe, dar în orice caz e un spațiu frumos pe care merită să-l vizitați. Dar știi, apropo de speologie, că peștera asta ar fi fost cercetată și de către Emil Racoviță? Eu ce frumos! Da. Eu, când stăteam în București, am locuit pe strada Emil Racoviță și am înțeles că eram mic atunci când auzeam prima oară de Emil Racoviță. A fost una din personalitățile marcante ale României prin prisma expedițiilor pe care le-a făcut atât în țară cât și în afară. Deci mă bucur că, uite, am pus și eu piciorul aici unde a fost Emil Racoviță. Tu știi cât de colorat e cadrul ăsta? Ia, filmează-mă și pe mine, ca să vezi și tu ce vedeam eu. Da. Zici că ești într-o peșteră din desenele animate. Da. Foarte colorat de cadru, într-adevăr. Spectaculos. Și se vede foarte frumos și încolo. Exact. Uite, chiar un loc minunat aici. Alex vrea neapărat să intre acolo în peșteră. E foarte curios, îi plac lui peșterile. Eu m-am aventurat puțin în grota aici și se vede o galerie. O vedeți în fața mea și se pare că mai este una și acolo. Și acolo. Dar deja v-am spus, mi-e teamă să mă duc mai departe. Mereu avem grijă la siguranța noastră și sacii ăștia deci cred că sunt pentru a proteja pentru surparea pământului. Aici am crezut că sunt niște oase, dar de fapt sunt niște lemne. Dar știi că a mai venit un om între timp și ne-a spus că lui, dacă nu am fi fost noi aici, ar fi fost frică să intre și că i-am făcut noi curaj și așa a venit, că ne-a văzut pe noi, că altfel era frică, a zis că să nu fie fantome. Mie nu mi-a fost frică, m-am dus chiar până în mijlocul acelui spațiu și, nu știu, consider că dacă mergi cu gândul curat și ești atent pe unde calci, evident să nu te accidentezi, n-are de ce să-ți fie teamă. Uitați-vă și voi cât de frumos și cât de pustiu. Câte locuri ca astea ar fi prin România. Și sunt neexplorate, necunoscute. Noi chiar nu știam, recunoaștem că n-am mai fost în zona asta și nu știam că sunt atât de multe activități. Adică, ok, băile ca băile, dar sunt atât de multe trasee de făcut în natură. Sunt o mulțime de cascade, am văzut pe Google Maps pe aici, până la care poți să faci trasee, poți să urci pe vârful munților, poți să vezi grote, peșteri. Ai multe variante, într-adevăr, am văzut că sunt trasee de 2 ore, de 3 ore. Cu siguranță o să ne întoarcem în zonă, că n-am terminat ce era de văzut. Ia să vedem aici pe panou. Deci noi am fost către Grota Haiducilor, am pornit de pe la Hotel Roman, acolo am parcat și de acolo către stânga putem să mergem către un foișor, 2 izvoare, sau putem ajunge unde pe vârful Elisabeta, peștera cu aburi, o oră 25 de minute. Dar vezi că sunt și trasee de 4 ore. Da, uite. 4 ore 45. Avem o țară superbă care merită explorată, asta este concluzia, așa că dacă veniți pe aici, până la această grotă merită. E foarte aproape, a fost ca o plimbare în parc. Da, exact. E frumos să Hai mai că lași. vreau să mergem, E frumos să mai lași și pentru o altă dată, știi? Noi acum vrem să mergem într-un sat foarte, foarte izolat, deci fiți alături de noi pentru că ne grăbim să ajungem acolo. Deci acum începe de-abia expediția aia foarte, foarte tare. Hai, Yasmin, hai să ne mișcăm.
Înainte să pornim la drum, mai aruncăm o ultimă privire aici la băi. Uitați cât de frumos e locul ăsta. Da. Și plin de oameni, dar vezi că sunt niște bazine amenajate aici, Da, înainte. și uite-te cum stai așa la umbră și trece râul și toți copacii ăștia, muntele. E absolut da, văd superb. că sunt și bazinele astea amenajate, dar sunt oameni care stau și în râu. Da, foarte, foarte tare. Adică aici chiar nu trebuie să te duci undeva să plătești, găsești toate aceste facilități în aer liber. Tot drumul am fost cu gura căscată până aici, ne-am uitat la munții ăștia incredibili și între timp am văzut pe hartă că treceam pe lângă un lac mare și după aceea l-am și observat, are o culoare foarte frumoasă, se numește lacul Prisaca. Am oprit și noi aici unde am putut să tragem mașinuța. Uite ce frumos, încolo este muntele și uite cât de înalt e. Da, și în spatele tău, la fel, copleșit. și încolo. Exact. Aici văd că e o pensiune, dar nu știu dacă e funcțională, pare destul de pustiu. Popas turistic, lacul Prisaca, dar din păcate nu prea sunt mulți oameni aici, dar că e un loc locația este frumos. excelentă, da. Da, Uite, dacă să vrei te trezești așa, să te uiți la munte, să te plimbi cu barca pe lac. Vai, nu-mi vine să cred ce facem. Știți că nouă ne place să găsim destinațiile acelea autentice, speciale, în toate țările în care mergem. Și când am auzit de locul ăsta, am spus că trebuie să o facem. Am parcat mașina și mergem să vizităm unul dintre cele mai izolate sate din România. Mi se pare o aventură maximă, totală. da, totală. În primul Uite rând, cum uite, începe drumul. Da, trebuie să trecem peste un podeț și stați să vedeți ce mai urmează, că va fi o curată aventură. Până una alta, mie îmi place foarte mult să remarc acest râu, cât de curat este și că nu mai văd peturi prin apă. E limpede, parcă te îmbie să faci o baie în el. Eu sper că am luat-o pe drumul corect, pentru că, sincer să fiu, n-am văzut niciun marcaj. Am văzut o imagine reprezentativă acolo sus unde am parcat, care ne-a făcut să fim optimiști, dar eu nu știam că vom avea de traversat și acest pod. Da, Tu știai? Nu, dar Nu. hai să vedem Ah. ce marcaje sunt mai în față. Aventură. Aoleu! Dă-i înainte că e bine. Aventură maximă în România. De mult ne doream să vizităm asemenea locuri atât de pustii. Ce să mai... Merită să veniți să explorați zonele pe care le filmăm, pentru că este ceva absolut special. E clar că suntem pe drumul cel bun. Noi căutăm aceste trepte, v-am să răspund, dar de fapt sunt niște scări. Mie mi-amintesc de cum mă urcam în pătul pe vremuri și sper să mai am memorie musculară să pot să fac față urcării. Chiar nu știu la ce să mă aștept, adică am mai văzut imagini, am mai văzut filmări de aici, dar depinde de capacitățile fiecăruia. Nu știu, să vedem cum o să ni se pară și nouă cât de dificil e. Dar, măi, da, ăsta e drumul pe care îl parcurg oamenii să ajungă aici. Tot înainte, uite că este o cărare bătută. Eu sunt super curios să văd ce urmează. În orice caz, deja totul arată splendid. Uite-te și tu cum e vegetația aici. Mie îmi place foarte mult că ai fânul ăsta, vezi că el este practic baza mâncării pentru vaci. Uite-te ce frumos arată. Oh, poate vedem și vaci. Da. Noi am luat-o pe poteca asta, adică nu, sper să fie. Eu am crezut că o să parcăm și că o să urcăm niște scări. Dar se pare că până la scări mai avem de urcat pe potecă. Hai, pe Ce potecuță frumos e. tot înainte. Dacă obosesc, mă pun aici, în iarbă. Exact. E destul de cald, să știți, deci nu vă prea recomand să veniți în mijlocul zilei. Nu știu ce am, deja am obosit. Nu cred că sunt pregătită, nu eram pregătită pentru asta, pentru că eu am crezut că o să parcăm și o să urcăm treptele, eu doar pentru ele eram pregătită. N-am știut că mai avem atât de mers, nu ne plângem, dar era vorba de setarea așteptărilor. În continuare, sunt uimită că noi mergem într-un sat în care locuiesc oameni și drumul către el arată așa. Adică Păi da. mergem deja. Nu putem să ne plângem, îți dai seama că ei
fac poate drumul ăsta în mod normal, că merg la oraș și trebuie să ai o condiție fizică foarte, foarte bună. Să fie forță. Chiar suntem curioși câți oameni o să găsim în sat. Nu mai avem nicio așteptare, nu știm, vrem să fim surprinși. De-abia acum am văzut acest anunț că până la Scări mai avem 15 minute și până în sat o oră jumătate. E bine? E bine? Da. Suntem Măcar pe drumul cel știm bun. că suntem pe drumul cel bun. Exact. Da. Dar oare acest sat e chiar în vârf de munte? Pentru că drumul este foarte abrupt. Da. Noi numai în urcare am ținut-o. Și îți dai seama că o să ajungem la bază acolo și o să urcăm Exact, niște trepte. pe acele zone muntoase trebuie să escaladăm. Da, eu dacă aș fi știut, deci nu m-am pregătit, mi-aș fi luat bocanci. Am luat niște Adidas, destul de tehnici să zic, dar terenul e alunecos, e chiar o urcare în toată regula. Hai că eu rămân aici și tu Mă duc mai departe, da? Uite cât de frumos se vede, de ce să nu te duci? Da, De ce să nu te duci? Și eu? chiar e minunat. Iasmin a alunecat de vreo 2-3 ori așa mai sănătos, pentru că panta e destul de mare. Îmi imaginez cam ce se întâmplă dacă plouă, e și mai complicat de urcat pe aici. Și aici, uite, e chiar o rugăciune. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, amin. Vezi, deasupra ta să stai acolo protejată, la umărul acestui cireș, cred că este. Deci uite-te și tu cât de frumos e aici, cât de verde, e plin de fluturi, de floricele. Raiul pe pământ, frate, uite ce aici. Este absolut super și uite și ferigile astea ce mari sunt. Da. Chiar e frumos că au amenajat aici, uite. Stau cu... Scuze. Stăteam cu piciorul, trebuia să mă întind. E cam obositor pentru că am ales să facem asta la prânz. Hai că mai vine vântul. E foarte cald și nu a fost umbră până acum. Eu am venit îmbrăcată sport, dar Adidas și mie nu sunt pregătiți pentru terenul ăsta și e un efort să urci dacă ți alunecă. Da. Cred că ăștia sunt de alergare decât sărare. Da, eu sunt un pic mai tehnic cu ce am în picioare, deci veniți echipați de urcare ca lumea, nu veniți cumva pregătiți de plimbare, ca cum am venit noi. Hello, nici nu mă văd pe aici prin ferigile astea. Priviți-l pe Alex, eu mă simt acum ca pe un platou de filmare. Zici că suntem naufragiații sau ceva de genul ăsta. Suntem doar noi doi, încolo se vede pădure, ai impresia că nu e nicio așezare la mai puțin de, nu știu, 10 km, ceva de genul ăsta. Suntem înconjurați de munți. Doamne, cum e priveliștea din locul ăsta, nu vine să cred. N-aș fi putut să imaginez. Vino mai sus ca să vezi. Un loc așa frumos și încă n-am ajuns la destinație, dar uite-te și tu unde trăiesc oamenii ăștia, îți dai seama? Pe măsură ce urci se schimbă complet peisajul. Jos era ca o pajiște, așa, cu floricele, cu fluturași, aici parcă suntem printr-o junglă, așa. Da, uite, ferigi foarte înalte, au aproape de 1,5 m ferigile astea și vezi un culoar așa prin care treci. Cred că sunt și fructe de pădure, văd aici, cred că niște mure sau ceva de genul ăsta, adică e foarte bogată natura. E paradisul pe pământ, nu-mi vine să cred. Satul ca satul, dar drumul de care ne plângeam noi până acum chiar face, era să zic toți banii, dar n-am plătit nimic ca să... E o expresie, înțelegeți voi, efectiv, vorba aia că nu mai contează destinația, e vorba aici despre drum sau cum e ea. Da. Aici chiar așa e, nu mai contează. Sigur o să ajungem într-un loc superb, dar și drumul până acolo e incredibil. Mie vine să mă uit. Vrei să rămâi aici, nu? Că știi că urmează treptele. Că vă spuneam eu că pare că nu e civilizație și că nu e niciun om. De fapt, noi, urcând așa ușor, am auzit niște voci și ne-am dat seama că ne apropiem de scări. Erau câțiva oameni care își făceau așa planuri, adică auzeam spunând: hai că poți, hai, mai e mult, ai grijă, nu știu ce. Erau un pic de jale, hai să vedem ce urmează. Nu știm ce ne mai aștept. Or fi coborât, nu știu, văd că se mișcă pe acolo niște oameni. Hai că suntem aproape. Cred că ce e mai greu, acum începe. Bună ziua! Ați mers până sus sau?
Nu, am mers până aceea la scară. Ah, mamă, ce e acolo. Nu e bine? Acum încercăm. Nu, acum depinde cum Aoleu. sunteți de pregătiți. Da, Păi nu trebuie, prea suntem, după ce am Păi urcat dăm înainte. atât. Așa au zis și Încercăm. s-au sucit aici. E, S-au mai întors alții sau au urcat? N-au urcat, așteaptă să se mai convingă. Aoleu, hai că poate le dăm noi Da, curaj. hai că Mulțumim. Păi da. Vă Mulțumim. încurajăm, vă încurajăm. Uite, s-au mai oprit niște oameni aici. Da. Hai, cu Mamă, încredere păi tot și acum înainte. noi am fi singurii care urcăm sau cum? Deci noi deschidem pe calea Nu știu ce să zic. Ați urcat? și îi dăm înainte. Deloc? Bun. Aoleu. Așa e bine. Hai, ușor te ții bine, da, de sfoara aia din dreapta. Eu nu mă țin de sfoară momentan, mă țin de asta. Bun. Hai, dăm înainte, ce să facem? Mie îmi place să mă cațăr, Păi sincer. da, noi... Da, am mai fost. Nu prea. Nu prea așa. Nu, dar nu mi se pare același lucru. Adică Da. eu aici mă țin în mâini, mi se pare că e mai ușor, cred. Exact. Deci Hai ține-te să bine vedem. acolo, fii atentă și dă înainte. Bine, Că vin și eu baftă imediat. mie. Scările sunt destul de verticale, însă ai de unde să te ții așa din loc în loc. Și Ia, dăm să se vadă Te perspectiva rog. și de aici. Mie mi-amintește de Pătul. Nu Da. era atât de abrupt, dar era tot. e bine. Doar să ai grijă pe aici, pe la scări, să nu te împiedici. Ce frumos, te poți opri din loc în loc și, aoleu, nu mă mai satur. De pe Eu cred că rămân în satul ăla, ce să mai, după atâta efort să mă mai întorc. Eu ți-am zis că putem petrece aici o noapte. Hai, și oamenii au rămas jos, n-au vrut să mai urce, dar poate le dăm curaj că Da. un domn a zis, hai cu ei, hai cu Da, ei. până aici e ușor, să știți. Hai. Nu știu câte sunt, parcă 7 am citit. Nu, 7 trepte era traseul ăla. Da. Habar n-am, mai avem o oră și ceva până E în bine. sat. Așa, Și ține-te greu și acum a mergi ușor. început. Mie nu vine să cred, oamenii până să se facă drumul, și cred că și acum, pentru că drumul e accesibil doar cu 4x4, Veneau pe urcau aici. și urcă pe aici. Da. Nu putem să ne plângem. Asta zic și eu, adică hai să nu ne plângem că vorba aceea, localnicii pe aici vin. Deci v-am zis, ne-am oprit puțin că vrem să facem niște filmări cu drona. Erau 2 oameni care s-au întors. N-au încercat să urce. De fapt, au zis că au urcat vreo 2 scări. Au mai rămas încă 2 persoane jos, nu și-au făcut curajul să urce. Noi o să urcăm și vă spunem sincer, că ați văzut că v-am spus și până acum cât de greu e. Eu nu prea rezist la efort, adică să urc așa sau să alerg, nu pot. Dar să mă cațăr, pot. E zona ta preferată. Da, mie îmi place asta cu cățăratul, așa ușor în ritmul meu, dar să nu... Ia, vin, E ok. dar să nu fac Ușor, totul pe așa repede merge. înainte. Deci dacă îmi conserv energie, ok. Hai că poate își fac curaj și oamenii. Hai, runda Da? a doua. Ține-te bine. Dacă vă e frică, mai jos, așa, mai jos. Hai că nu e mult, că eu cred că pe acolo, vă zicem cu bine mai de sus. Alex, vezi aici să te ții de sfoară, Da, e bine, mă dacă țin să de nu sfoară. aluneci. Hai că e bine. Dacă simți că ți-e frică, lasă-te așa mai jos pe genunchi și ține-te bine de sfoară că trece Sunt senzația. foarte stabile scările Da, sunt stabile, adică nu e belea mare. Bine, o să treacă senzația, când cobori nu o să mai fie probleme. Da, da, o să fii relaxat. Acum e doar panica. Scările astea, să știți că sunt foarte stabile, nu se mișcă deloc, sunt bine ancorate aici în stâncă. Am văzut că înainte erau unele, alea n-arătau prea bine, alea Da. chiar că erau ca cele care mă duceau pe mine în Pătul, dar cele noi, Arată Sunt foarte bine, că eu văd că rezistente, pe aici da. mai sunt niște scări, cred că astea erau cele originale, uite, mai da, vechi așa aia și mai zic. prăpădite. nu știu când le-au schimbat, dar pe alea, spre finalul lor, nu cred că mai era bine să urci. Și ai și sfoara asta de care să te ții, deci dacă nu aveți rău de înălțime, chiar e ok, dar v-am spus, urcarea este chiar verticală. E bine de tot. Mă, tu te uiți la fundul meu? Nu e bine că s-au terminat scările. Deci scările de fapt erau cea mai ușoară parte. Aoleu. Hai că mi-a troznit și cotul. Ușor, ușor. Sper că nu se uită ai noștri la Materialul filmarea astea. asta. Da, deci pe aici e un pic mai abruptă treaba. Da, e ok. Cu puțină grijă. Alex, lasă camera aia, Urci. că mă sperii. Doamne, nu vine să cred ce s-a întâmplat, m-am speriat. Uite-te ce am găsit aici. Bună! Ne urcam și ne-am speriat că nu Și vedeam nu ce vine mai să sus. cred, așa ceva se mișca, ceva mare și răsufla așa. Da. Și vezi că e gri. Da. Nici nu l-am văzut în țărâna asta prima dată. Păi măgărușul ăsta simpatic, uite-te la el.
Și n-avem și noi să avem ceva să dăm. Nu avem Un absolut nimic. morcovel ar fi fost bun. Noi nu prea luăm alimente la noi pe munte, dar uite-te la el, ce simpatic e. Dar ce-au muștelele cu el, că le nebunesc, uite-te și tu. Păi da. Vor să intre în ochi. Dacă ai obosit, poate îl convingem să te ducă mai sus. E paznicul, cred. Vai, ce simpatic e! Chiar e super simpatic. Măgărușul de pe traseu. O surpriză total neașteptată. Ce mai urmează, oare? Sper că atât. Da, da. Hai să sperăm că e cel mai mare animal pe care îl vom vedea astăzi. Surprizele de pe traseu continuă. Mi s-a părut mie cam mult bălegar pentru un singur măgar. Am făcut și o glumă. Așa că am găsit acum 2 cai frumoși. Da. Deci se pare că localnici încă nu am găsit. În schimb, animale domestice, da. Deci este un semn bun. Ups! Ia să vedem, sunt legați? Aoleu, sper. Stai că se uită la noi. Da, mergem așa către stânga. Hai să o tăiem mai în stânga. Ca să nu-i deranjăm. Mamă, ce Stau mare și e la e! umbră. Da, e mare. Aoleu. Hai cu Ia el în vezi, sunt față. legați? Nu sunt legați, dar hai Ah. că eu în față, vină după mine. Cum nu sunt legați? Nu sunt legați, hai pe aici. Stai puțin. Deci eu o să conving un localnic să mă ducă înapoi. Iasmin zice că pe aici parcă ești prin Bazme. Mai întâi ne-am întâlnit cu măgarul, Măgarul cel blând, cel blând, da. caii cei răi, cei Caii erau un nărăvași pic cam cu ochii pe noi, așa, și ne erau legați și da, trebuie să și fim băteau atenți. din copită. Da, făceau așa. Mă, dar destul. nu e drum pe aici. Aoleu, Vai de cap, nu e drum pe aici. Ăla era drumul. ne-a rătăcit. Ne-a rătăcit că nu mai știm pe unde să o luăm. Clar nu mai e drum pe aici. Da. Ia uitați ce am găsit pe drum. Am găsit mure. Unele de pe acolo sunt coapte și frăguțe. Ia uitați-o cât de mică e. Hai, vino aici să faci degustare, să-mi spui dacă îți place. Mi-e frică dacă e o trăvitoare. N-are cum, îți spun eu sigur că nu e. Ia și gustă de aici. Sigur face parte din Ești provocarea. cu cercetașul, ia de aici. Nu vreau. Treaba Uite ta. șopârlă. Sunt șopârle. Nu cred că există fruct pe lumea asta mai bun decât frăguțele. Serios? Foarte bune și foarte gustoase. Dar cam puține, trebuie să fim atenți pe aici, pe marginea drumului, că probabil că mai apar. Bă, dar ce frumos e pe aici. Uite-te și tu, ăsta e codul ăla neatins de drujbă. Suntem pe triunghiul roșu, e bine. Urcăm de 48 de minute. Ne-a arătat și mai devreme că ne-am speriat puțin de căluți și arăta către stânga. De fapt, nu se dea dacă e înainte Da. sau către stânga și am ieșit de pe potecă, bine că ne-am dat seama la timp, adică nu mai era potecă. Deci mereu când sunt despre trasee montane, urmăriți, da, indicatorul. Acum suntem pe marcajul care trebuie. Eu la întoarcere sper să întâlnesc pe localnicii ăia care au 4x4, Așa. ca să vedem și drumul pe care l-au făcut. Ok. Să vedem dacă e accesibil, dacă știi. Hai, tu ține-te pe drum până atunci. Fai de capul meu, e fix ceea ce nu voiam să văd. Ce anume? Cât crezi că mai avem până în sat? O oră. Da. O oră mai avem? Mamă, și noi am crezut că până Deci aici am nu făcut vine o grămadă. să cred, nu vine să cred că... Deci scările ca scările, nu vă luați după... Adică vezi acolo scările ineleți, dar nu sunt doar scările, deci aia a fost cea mai simplă parte. Am urcat, nu știu, 5-7 scări din alea, Da. super stabile. A fost ok. Da, însă acum urcarea devine mult mai tehnică, prin pădure, mult mai abruptă. Deja Și până la se scări, la face fel, o a oră. fost foarte abruptă urcarea. Deci n-am avut nici cel mai bun ritm și se tot au tot felul de fușnituri prin pădure. Deci dacă nu sunteți obișnuiți cu mersul pe cărări montane, e o Doamne. provocare reală. Nu vine să cred ce facem. De cât timp mergem? Ia vezi. Ți-am zis, de 56 de minute. Bine, hai să mai mergem, ce să zic. Pădurea fermecată, direct. Uite, aici e vrăjitorul. Aoleu. Deci, Încă un pic. harapalb. Hai, încă un pic. Hai, iubita mea, că sunt super mândru de tine. Hai de cap. Uite-te până unde am ajuns. Nu putem să renunțăm acum. Uite-te Era și să tu. renunț la jumate. Ce frumos e. Traseul nu este foarte complicat, însă este de anduranță. Ia uite aici ce popas frumos.
Wow. Și de aici vezi toată valea. Și tu cred că poate o luăm pe acolo? Și satul nu-l vezi. Asta e problema. Vai de mine. Suntem în mijlocul munților. Absolut neașteptat traseul ăsta, sincer. Am zis că ok, mergem într-un sat izolat, dar... Păi A e mai cel avut mai cineva izolat, băți. nu? Vorba aia, cel mai Păi eu izolat păs- sat din România. Mama unul mia! dintre, nu știu, dar... Da, Pentru noi clar e cel mai izolat sat din România. da, am urcat destul de susținut și îi dăm tot înainte. Hai! Uite, ne-am întâlnit pe traseu cu, cum vă cheamă? Andrei. Deci Andrei și Florentina. De unde sunteți? Din Prahova eu. Așa? București, Aha, ce tare! iar locuim în Spania. Ah, ok. Foarte frumos. Și uite, am văzut că au niște ghiozdane foarte mari. Și am zis, mă, ce-or face dacă rămân aici peste noapte sau nu? S-au gândit foarte frumos, ceea ce noi nu ne-am gândit, că am plecat și pe repede înainte. Au adus provizii pentru săteni. Și cum am văzut că te chiunești să duci ghiozdanul ăsta așa, zic, hai mai bagă la mine. Uite, am și eu un ghiozdan. Să te mai scap de chestii de Da, cărat. bagă cei mai greu, alea, Da, cred că dăm- sunt șari. Astea le las, că Deci dăm ce am mai greu, că și eu mai niște scule și niște chestii. Păi și nu rămâneți în sat, vă întoarceți? O să ne întoarcem, da, la ne băile. întoarcem, da. Ah, Ah, poate deci- ne întoarcem Avem împreună, ca să coborâm împreună măcar dacă vreți. Da, Sigur. da. Așa, și deci Mamă, ciocolată. ciocolata este ciocolată lichidă acum. Ah, Ok, dar foarte frumos din partea voastră, v-ați gândit, serios. și e prima oamenii dată ăștia- când urcați? Da. Adică știm de satul ăsta, știm de 5-6 ani. Aha, deci v-ați gândit foarte bine și uite, ne bucurăm să vă cunoaștem. Încântați și noi, Încântați. asemenea. Deci suntem acum Poți colegi să- de traseu. Nu știu dacă... Bagă aici cape, să vedem. Dacă nu separat. Da, Da, ia să vedem. Dacă nu încape aici, Se fac o aici lași pe ăla cu permutări. totul eventual și rămâne... Ah, Auzi, mai, ca să nu se rupă mai bine, bagă la locul bagă ăsta. prosopul la tine. că Bagă n-are- prosopul la mine. Nu, la el. asta? Ăla mai ușor să bagi la el dacă nu mai Ah, poate bine, și- hai să vedem. Da. Să țină, Eu beau toată apa asta, hai că vă ajut eu beau apa, mănânc cornurile. rog, închideți poarta. Sper că ăsta e un semn bun și că înseamnă că ne apropiem. Da, că am ajuns în Nu știu sat. ce să zic. Pentru cai. Da, chiar pentru Ați văzut cai. măgarul? Da, am Dar găsit caii nu măgarul, i-ați era văzut? tot acolo. Și cai, nu? Și v-a așteptat acolo? Tot acolo stătea. Păi și pe noi Era la fel. paznicul. Ci că nici pe ei nu prea îi lăsau să treacă. Da, păi avea locul lui acolo și marcat Nu, teritoriul. nu, îți dai seama. cai. A, caii, da. Ne-a fost puțin frică de cai. Uite-te și tu ce frumos e traseul pe aici. Zici că ești într-o livadă, Da, în poienița fermecată. exact, poiența fermecată, sus în deal văd, cred că o biserică Poate. și ciulinii ăștia sau ce plante or fi. Uite-te și tu cum arată. Da, Câtă înfloriți așa. frumusețe și ce înseamnă să fie pământul ăsta nestropit, să nu fie agricultură în asta intensivă. E totul virgin, cu o grămadă de vegetație. Toate tipurile de plante, deci dacă ești pasionat aici de flori, găsești botanic. tot ce vrei. Superb! Hai că e bine aici, suntem mai mult pe plat. Da, dar mai avem de urcat, ia uite-te Da, tu. ăla puțin. cred că este un păr sau un măr. Uite ce bogat e în fructe. Da? Deci Nu dacă e rămânem pe aici corcoduș? peste noapte, Nu-i corcoduș? nu, că uite, sunt fructe Nu mari. Nici nu mai văd. Bine că am ajuns până aici. E foarte Da. cald și soare, ceea ce e minunat. Pentru că pe munte nu ne dorim să fie ploaie și frig. Da, oricum e tare că suntem acum în gașcă, suntem 4, Eu mă simt mai în siguranță te acum, simți mult mai în recunosc. siguranță, cred că și voi vă simțiți mai în siguranță. Cu mai multă energie, Da. mulțumim. Exact, uite că e bine, ne-am adunat la momentul potrivit. Oficial am ajuns la cea mai izolată biserică. Uită-te și tu unde e amplasată. Haideți că am ajuns, bucuroși de oaspeți. Păi Să nu nu bine, doarmă. București de oaspeți, dar văd că aici e și cimitirul satului, să nu Păi da, deranjăm. lângă biserică. Prea tare, da, este și biserică, dar aici e Și cimitirul. noi pe Pare. unde o luăm? Intrăm pe prin cimitir Wow. Nu știu exact. sau în stânga? Cred că trebuie să urmărim indicatorul. Uite, cred Am că pe crezut că acolo. intrăm prin cimitir. Andrei mi-a povestit că ai trăit în țară cât? 16 ani 16 ani și 23 afară. și 23 în străinătate. Și uite, am ajuns acum împreună aici ca să vezi ce înseamnă soarta și momentul și destinul. Deci ăsta este cimitirul din sat. Nu știu dacă o fi singurul, să nu spun vreo prostie. Și uite-te și tu ce priveliști au oamenii ăștia.
în lumea de apoi, să uită așa încolo în distanță. Au absolut superb, uite, stai acolo pe o băncuță și vorbești cu Nea, Avram și Cionca. Uite, Avram, icoana, un cimitir destul de îngrijit. Arată destul de bine și frumos îngrădit, adică se vede că oamenii satului s-au ocupat aici. Da, o descoperire foarte frumoasă, deci înseamnă că ne apropiem de sat, atâta timp cât am găsit cimitirul, suntem aproape. Să trăiți, să trăiți! Să trăiți! Bună ziua! Merge! Uite, omul își vede de treabă, n-are el treabă cu noi. Atât de mulți vizitatori au fost încât au mai rămas doar 2 borcane? Da, uite de ce frumos, deci vii aici, iei ce vrei și pui acolo în cutiuță, vezi? Deci e un fel de magazin fără vânzător. Deocamdată, în afară de domnul acela care tăia iarba, nu vedem nicio mișcare. Aici sunt lacătele puse. Aici e. Asta a fost fosta școală. Fosta școală, ok. Și deci nu mai e nici școală în sat? Au plecat toți copiii, nu? Și acum e punct de prim ajutor. Și oricum e închis. Uite aici, mai au ceva produse. Ok. Da, uite peste tot găsești, vezi, miere, bureți, țuică, Țuică, baza, țuică, țuica, da. Exact, Unde și oamenii sunt le lasă oamenii? aici să cumperi direct. Cred că de la acolo geam. jos. Se lasă căutați. Ce ați mai găsit? Ce produse? Dar cum poate să fie cireș? Cred că e miere de cireș. Da? Da. N-am auzit. Adică au polenizat albinele florile de ce? Salcâm, uite, miere de salcâm. Ia să vedem ce descoperim noi pe aici, că intrăm în ograda oamenilor neanunțați, să sperăm că nu au câinii dezlegați. De obicei știu că noaptea se dă drumul la câini. Ziua ar trebui să fie în ogradă. Și ia să vedem. Uite, e un cățel acolo care doarme. Da, e simpatic. Dacă suntem 4, poate nu o să fie atât de deranjat. Ți-e frică de cățelușul ăsta? Nu. Nu, s-a terminat drumul? Nu, cred că, uite, putem să luăm pe sus pe aici. Ce faci, băbiță? Uitați-vă cât de mirat e, n-am Da. mai văzut oameni de mult. Și uite-te aici ce frumos și-a pregătit persoana asta. Nu știm cine este aici, nu știm a cui ogradă este. Dar uite cum se făceau pe vremuri, vezi? Țesături. Goblen? Goblen, da. Uite câtă răbdare. Wow, uite cât de frumos e goblenul ăsta, fii atent. Cu 2 doamne. Deci asta înseamnă satul tradițional românesc. Uitați-vă un pic cum își țin oamenii ăștia locurile sfinte. Sfinte. Și hai să vedem. Și care a plimbat. Da, la plimbare. Și noi ce plimbare ne-am ales să facem, nu? Uitați-vă un pic și încolo cum se vede peisajul. Sărmâna! Săruna, săruna! Ceva pentru dumneavoastră. De ce v-ați necăjit? De ce ne-a necăjit? Auzi? Uite mă frate ce înseamnă ospitalitatea românească. Te cheamă omul direct în bătătură. Hai, îl luăm și pe bobiță? Mamă, uite-te cât de greu e ghiozdanul ăsta, acum îmi dau Da, seama. e foarte greu. Icoana vă cheamă. Andrei. Sunteți o icoană sfântă. Bine v-am găsit. Să mână. Câți ani aveți, doamnă? Cât să vă dau eu așa la ochi? Nu știu, vreo 75? Wow. Mulți înainte, doamnă. N-ar fi ghicit niciodată. Nu ghiceam. Bine v-am găsit, doamna Icoana. V-am adus. Ce frumos. V-am adus. Stați că m-a dus să scot pe băiatul meu. Vă mulțumesc, să-mi trebuie să vă necăștați un pic pe scam. Da, hai să nu loc. Veniți, luați un loc pe scam. Hai, așezăm. V-am adus prosop. Doamne, pe la ce vă Păi cum adică? Nu știu, să fie de bine, cum să zic. Bă, da prost. Ora prostă, da, să fie primit. Să fie primit. Exact. Orez. da prost, dacă să fie primit. Că nu aveți aici magazin, nu? Bună Da. ziua. Aveți musafir, dacă vreți sau nu vreți. Auziți discuția din spatele meu? Eu am zis prima dată că glumește când a venit, că ce cu gălăgia asta, dar de fapt după aia... Chiar așa era. Deci a fost o situație un pic ciudată sau mi se pără mie? Numai eu n-am simțit penibilul situației, că eu chiar intrasem credeam că într-un dialog. Ideea este că noi am venit cu inima deschisă, așa cu sufletul curat, ba chiar s-au și dat niște produse. Da. Dar fiul doamnei era un pic cam recalcitrant, așa. Trezit, abia s-a trezit.
Cred că s-a trezit cu fundul în sus, cum se zice, cu fața la Cu cearșaf. fața la cerceaf, zic. Exact. N-am fost cel mai bine primiți. Ăsta este adevărul. Tocmai de aceea am și decis să plecăm destul de rapid până nu azmute câinele pe noi. Avem nevoie de o experiență pozitivă acum, Da. neapărat. Noi puneam niște întrebări din astea, cum e, cât să te mai sunt, etc. Și domnul era un pic De deranjat. unde să știu eu? Dar ce mă interesează pe mine? Da, mă rog. Mă rog. Deci Continuă. ne așteptam la cu totul altă experiență, dar nu prea a fost așa. Da? Am luat drumul să mergem tot înainte, poate la următoarea casă va fi cu totul altă experiență, mai vedem. Dar v-am zis, eu sunt un pic dezamăgit că ospitalitatea românească de care menționam când s-a deschis ușa, Dar stați puțin că vreau să mai menționez și eu Ia ceva, zi. că după ce că noi ne-am plâns, că na, poate nu toți au condiții fizică și nici domnul. Nu părea că are așa mare condiție fizică, totuși când a auzit cât am făcut, face, aoleu, dar ce ați pățit, dar ce Ce v-a ați luat făcut atât? atâta? Adică în loc să zică, bine că ați venit în Da. ritmul vostru sau ceva, ne-a tras și la răspundere. Adică noi spuneam ce bine că v-am găsit, Da. că am făcut 2 ore. Atât Da. de mult! mama domnului era mai de treabă, cu dânsa aș Da, mai da, fi era vorbit. chiar jucăușă, făcea cu ochiul așa, da. Da, era Cu gigă. ea aș mai fi stat. Opa, ia uite aici, Iasmin, ce am găsit. Vezi că e cu branding. Sirop, aici au mai multe lucruri. Da, branding frumos, e mână de gospodar aici, sperăm, la Casa Luca, unde mergem acum. Deci sirop de afine, ăsta Da. cred că e bun. Dulceața de cireșe, de vișine, mie dulceața de vișine îmi place mult. Da, și mie. Ia uite, cred că v-a luat foame un pic așa, din ce citesc așa în... Dacă aș avea citesc în niște ochii voștri pâine- pofta. Aventura continuă cu un pic de off-road. O să o luăm așa direct pe aici, pentru că da, Casa Luca, aici este amplasată. Hai să meargă Andrei în față să culce iarba, să verifice și de vipere. Glumesc, dar mergi și tu, uite, pe aici, că a mers cred că o mașină înainte. Pe unde e cărarea bătută. Și să vedem ce mai descoperim aici la Casa Luca. Hai că poate ne duce domnul Luca cu mașina până la pod. Da, până la autostradă, direct. E plin de greieri pe aici, peste tot pe unde mergi. Țopul e pe jos. Peisajul este absolut superb în continuare. Văd aici că la Casa Luca are și un cal. Și vedem, să trăiți, să trăiți! Bucuros de oaspeți! Câinii liberi? Hai să vedem ce urmează. Câinele îl văd, e bine legat. Bă, frate, dar în viața mea n-am văzut atâția greieri, uite ce aici. Când mergi, sar în continuu. Eu n-am văzut niciunul, mă credeți? Da, Cred ia că mergi în ea față. au sărit de la Alex. Ia, mergi în față. Chestiile astea de sar? Da, zici că e popcorn, ia zi cum e. Bă, ce tare! Dumneavoastră sunteți de la Casa Luca? Nu, Casa Luca e dincolo. Vă deranjează dacă filmez un pic ca să... Nu mă deranjează. Da, e foarte... absolut Vă deloc. Și o mulțumesc. bufniță și Da, un aveți copil. un steag. Și un copil cu o... A avut un steag acolo, un copilașul ăla, dar l-a luat. A, Și deci... era cu ce? Era cu România? Steagul? Da, acolo România. Am înțeles, Trebuia să deci aducem un steag. n-am Ei, știut când să... mai veniți, că dacă vă place zona, o să mai veniți. Păi o să mai venim cu siguranță. Dar mie îmi place că aveți așa o gradă foarte îngrijită, parcă... Haideți să vă arăt așa unde Dacă doriți, domnul Fane, dacă nu vă deranjăm. Nu. Că am zis, da, mai ales că sunteți aici la dumneavoastră în bătătură, cerem și noi permisiune. Foarte bine. Frumos atelierul aici. Da, un atelier chiar îngrijit. Ia uite ce bine arată. Aici, scule. Scule pentru, eu știu, uite, asta e o greblă de adunat fân, trebuie pus să-i o coadă, așa se spune la... aici. Da. Ia uite, și aveți și baros din ăsta mare de bătut în pământ. Au, ăsta, Da. așa, cu ăsta se bat oamenii aici la... Cu ăsta se fărâmă oasele. Nu, cum să vă spun, ăsta-i dispar la lemne. Da, la lemne? Ok, Așa, pentru... când ai prins toporul, ai că se va și... E o demonstrație. Dai cu el în topor. Deci cu el în topor ca să poți să nu. crapi Când ai bine. prins toporul aici, Aha, ai venit cu asta, când două ăștia gata, să și duci. am înțeles, ca să nu dați cu forță mare, Da. e de Păi muncă, da, e de dacă ai muncă. pus- Uite, acolo e porumbul. Arată Nu bine. apare bine deloc, deja e întors, cum să vă spun, de la soare, așa, căldură mare. Da, El nu mai are ceva aia să strage, Da. să eu știu, deja e gata, e terminat. Și irigații n-aveți cum să... E complicat Nu, aici. aici e Dar problemă. curent chiar aveți curent aici? Da, uite, 4 panouri, 4 baterii. Deci cu panourile. Merge o ladă, merge un televizor, merge pe aici de mine. Bun, Da, apă bun. din el ați. Poftim? Apă din el ați. Este un izvor aici, pe unde treceți dumneavoastră.
Aha. Ia uite, aveți aici și răsaduri de roșii, văd. Da, da, am văzut pe internet așa. Ia. Am tăiat niște bidoane și să le pun să le pun pe atentă. Dar uite că Da. s-au prins deja și flori. Păi da, imediat este și roșia într-o săptămână. Ah. Păi cam așa se Uite, leagă dacă la imediat. cireșe, când au fost cireșele, uite. Da, Deja ordate, altă atmosferă cea cu domnul Fane, soarele, altceva. uite. Uite, ne arată și omul aici, o gradă. S-au stricat, gata, nu mai sunt bune. S-au trecut cireșele. Păi v-am zis, ați văzut cum erau pe Mari, jos. mari, mari de tot, Stafidite, asta. așa. Dar dacă vineați cu o săptămână mai înainte, N-am știut, domnul Fane, dar oricum nu târziu cireșele aici. În oraș, vorba aia la câmpie, sau cam dus de vreo lună jumate, două. băi, vezi, la câmpie, E mai rapidă mai cald. vegetația, se mișcă mai rapid. mai rapide. Și aici e grădina. Ia uite ce grădină frumoasă aveți. Se vede că munciți la toată ziua. E îngrijită? Dar Eu nu dacă mă prea e pricep. apă, nu-i apă, tot e problemă. Și folosiți și bălegarul ăsta de la cal pentru îngrășământ? Nu prea, Nu. vezi, calul a fost legat pe așa. Aha, aha. Uite, astea sunt roșile. Da, arată Acolo foarte din bine. vale, așa, ca să Ceapa. aveți ceapa. Păi da, cu peisajul ăsta de aici ce să mai... Ăsta, da, Nici nu mai trebuie altceva. Dar carne mai tăiați un pui ceva așa Păi sau? am văzut că aveți găini acolo. Găini. pui. Bă, aveți și carne, aveți și ceapă, aveți de toate. Păi da. și pe dumneavoastră vă mai vizitează lumea așa? Adică mai vine familie sau vă duceți la oraș? Mine vin la greu, așa trec aici, pani ce faci, pani. Da? Da, cum? Păi da. La ce peisaj aveți aici? Uite-te și tu cum se vede valea asta încolo. Dar îmi place, dar aveți un reper cam cât costă un metru pătrat aici, ca idee așa? Deja, cum să spun, și-a fost vândut. S-a cam vândut? S-a vândut. Am vândut, da. S-a dat? Vândut. Păi majoritatea care vin întreabă, voi, dacă aveți teren așa. Păi uite, unul din Timișoara și-a luat casă, teren, așa. Dar bine, omul cu bani, așa. Deja cărat materiale cu elicopterul. Auzi tu, Mamă. elicopterul. Noi trebuie să le luăm pe jos. Alt nivel, altă Noi ne urcam ligă. cu ghiozdanul. acolo bani. Păi și dacă vii așa, nu știu, să vrei să iei o casă, dau un exemplu, cam cu cât s-a dat în zona așa? Nu știu, n-am Nu vândut, știți. nu știu. Nu. Am Azi, înțeles. dacă întrebați pe domnul Luca, o să vă explice. Aha, Dar aha, unde da. e domnul Luca? Uite, imediat, adică merg cu dumneavoastră, Da? așa, imediat, domnul Luca. Nu mai Ok. aveți panta acum, nu mai... E lejeră treaba. Uite cum am pornit noi Azmin 2, ne-am transformat în 4 și acum suntem 5. Cu domnul Fane, Deci asta este frumusețea explorării aici. Vezi ce bine că n-am lăsat să ne influențeze experiența anterioară, că am zis eu că după rău, să zic așa, vine și bine. Trebuia Da. să se spele cumva. Exact, în cazul de față, binele este domnul Fane, care acum ne duce pe la el prin moșie înspre domnul Luca. Noi am crezut că mergem la domnul Luca, dar am ajuns la domnul Fane cu a sa pălărie deosebită. Domnul Fane, dar nu prea vă place palee? Hai că acum am... Deci domnul Fane mergea numai pe aici, prin... Da, numai off-road. Da, deci mie îmi place de domnul Fane, este un personaj. Ați văzut că are o pălărie așa cu pene, are o brățară, am văzut destul de chisită la mână. Trăiește aici în mijlocul munților, dar totuși personalitatea lui iese la suprafață și cred eu că are multe să ne mai povestească, deci am avut șansa să întâlnim un om de treabă care, v-am spus, chiar acum s-a oferit să ne fie ghid pe aici, ceea ce este absolut minunat. Da, deci să nu beți de aici, eu am crezut că aveți peștișori aici, heleșteu sau ceva. Nu. Deci dacă nu plouă, nu-i apă. Dacă nu plouă, păi uite cât mai vine. Da, abia de-abia, un pic așa. Bine că se umple asta, pentru animale tot nu mai sunt, înțelegi așa, tot mai este, dar bine, la domnul Luca are apă, Aha, are are puț? altă sursă de apă, are și cădere, are totul tot așa. Am înțeles. Deci e altă inginerie acolo. Da, frumoasă cada. Adică Te îmbie la o merge, băiță, te nu? îmbie la o băiță, la căldura asta. secat că ea, de acolo izvorul vine, așa, și vine izvorul ăsta, vine în cada asta. Am înțeles. Și de acolo se umple. Da, Ok, ok. Și acolo e un bazin de 1000 de litri. Deci exact aici de desubt. Deja am și eu și bucureșteanul ăsta. Am înțeles. Deci de aici luați baza de apă. Da. Am văzut că aveți aici o grămadă de mure sălbatice, se mănâncă? Se mănâncă, da, dar încă nu scoapte. Zi faină, sărămânile! Păi Să că fiți întorci și sănătoși. tu nu dați tot. Sănătate. Sărămânile, eu Pare sărămânile. bine. Sunteți un Îmi domn pare bine deosebit. că ați dat la noi. Da, și nouă ne pare cum vă bine. spun și ei, veniți măcar o săptămână să stați întâlnirea. Să Păi- studiem toți munții ăștia pe acolo. Da. Păi și putem veni cu cortul? Adică să nu? cortul, că altfel, sau la domnul Luca.
Dumneavoastră n-aveți încă. Cortul, cum să zic, Păi da, cu cortul, cu ce vrei Așa tu. nu mai aveți provizie, cane nu mai avem provizie, am luat calul, m-am dus, înțelegi așa. Iau cal frumos, cum îmi place Și mie. nu pot să vă aduc sănătate, în rest vă aduc de toate. Vă mulțumim frumos, Mulțumim. sunteți un om de toată isprava, să fiți sănătos. Așa trebuie. Să vă regăsim cu mine tot aici. Păi și eu vă doresc să fiți sănătoși. Aia e cel mai important. Aia și mai important. Așa este. Bine. Vă mulțumim. La revedere. Așa. Da, toată stima, să trăiți, vă mulțumim. Vă mulțumim. Bună ziua, bună ziua. Uite, am ajuns aici la Casa Luca. Uite ce flori frumoase. Da, flori frumoase. Astea sunt crizanteme? Sau ce sunt? Cred că da. Nu mă pricep, ups. Ăștia cred că sunt niște bujori. Câinii sunt la locul lor. Nu cred că e nimeni. Destul de mare câinele de altfel. Ai. Ok. Să sperăm că nu sare. Faceți pe asta. Cuțu. Ce face cuțul? Cuțul e la el în Aoleu, sper că gradă n-are și... un loc pe unde să iasă. Da. Aoleu. Ce fac, mă, cățel? It was at this moment he knew. He fucked up. E ok, Aoleu. nu ne stresăm. E cu coada în sus, e prietenos. Stai. De ghiozdană. Stai cu mine. Cuțu. Hai să mi aici. Cuțu. Hai mai în spate, așa. Hai ca să ne vadă că ieșim, ca să înțeleagă... Pe teritoriul lui, da. Exact. Mai vine? Stai acolo, cățel. Aoleu. Mamă, ce a sărit gardul ăla. Mai vine? Aoleu, vine? Vai de capul meu. Ne-a Vine? gonit cățelul, grupa mare. Vine? Hai că am luat-o cu viteză, că ăsta ne mănâncă. Bă, vine? Hai, gata, am plecat. Mama mia, ce Mai vine? adrenalină băgăm Eu pe am aici. fobie de câini. Andrei, te-ai lăsat la urmă, ești curajos? Cred că am pulsul 2700. M-am liniștit un pic acum și m-am uitat la filmări și am văzut momentul în care cățelul ăla imens a sărit gardul. Zici că era acel cal, ați văzut cum sunt competițiile de cai, l-a sărit obstacole. Așa a sărit cățelul ăla, deci nici n-a atins gardul și ați văzut cum venea înspre noi. Mama mia, deci dacă vă spun sincer, dacă e ceva pe lumea asta de ce să-mi fie cel mai tare frică, e vorba despre urși și câinii ăștia mari de tip ciobănești, etc. Adică era un dulou mare de tot, ce să mai zic. Deci cine aici e străbunicul? Deja străbunicul, da. Aha, înăuntru e poză dânsul. 1917. Mamă, și înăuntru ia cum arată. Wow, da, a fost în armată, nu? Au fost prizonieri, cât 8 ani sau 9 ani cât a stat prizonieri. Da, pe hai că o sun eu. Ia vezi, aveți semnal aici? Da, eu mi-e spedigie. Sună Nu era reclama aia tot așa. Da, mai sunt Vodafone. Nu vreți să fiți Ia uite imaginea aici. Digi? Cum Da, a fost, să nu fiți știu dacă imaginea știți Digi, cum reclama era aia cu ciobanul. Ciobanul, da, cum era cu... Eu Ar sper fi- că trebuie să vedeți. că lipsește ceva de aici. Ia, E Ce? la tine. Dulcele. Nu. domnul, eu să știți că n-am mâncat nimic. Nu ne e foame. Noi suntem Am obișnuiți mâncat să nu bine. mâncăm cu zilele. Ah, Uitați-vă la mine. nu se vede. Faci un corn, Vă foarte mulțumesc, vă foarte mulțumesc. Să fiți sănătos. Mulțumim și noi. ciocolată, așa să vă îndulciți. Sau că am topit, Păi nu să că, nu, știți. că deja sunteți prea dulce. Bine, vă foarte Să mulțumesc. nu fiți prea V-am dulce după adus aia. poftele de la oraș. Da, poftele de la oraș, exact. Și niște prosoape am luat. Vă Ia foarte uitați. mulțumim, mai de bine. Să Vezi fiți ce sănătos. Așa, o sunt cumnată. Ideea este că voi v-ați gândit la asta și vă felicităm. ai cărat. Am cărat, da, dar uite, noi nu ne-am organizat așa. Noi am zis că venim într-un loc așa mai izolat, dar n-am știut exact care e realitatea de la fața terenului. Era să o aflăm într-un mod destul de dur, când a fost acolo cu cățelușul cel simpatic. Nici n-a atins gardul când a sărit. Știți cum a A sărit sărit? ca la... Ați văzut Dar că el aia... nu trebuia să vă fie frică, că el atunci se bucură. Așa era, dar era Așa o se bucurie. bucură. Era o... Și lătra la un moment dat. Ați intrat în panică. Nu e neapărat panică, era mai mult autoapărare, așa era o... Că el lătra. Lătra. El îl lătra bine, el își apără casa. Ca vin niște oameni pe la dumatale. Bine, mă, panică, bine atunci, hai că cobor acum.
Bine că după fiică, dacă nu mă rog, ce fată să o ia. Păi când trece fata, o trimit pe fată. Da. Bine, mă, pănică, bine, văd eu, dacă nu vin eu, văd eu cum. Nu vine cumnată. Hai sănătate, nu vine. Încă timp. Sănătate, pănică, sănătate. Sănătate. Simpatică, doamnă. Hai să o cunoaștem. Frumos calul, cum îl cheamă? Stelu. Stelu, Stelu. așa, Steluș. Da, Steluș. Eu eram prietenă cu o iapă, o chema Stella. Frumos cal. Stela. Da, Ia era o iapă albă. Deci e mijlocul domnului Fane de transport până jos la pod acolo. Cu pălăria așa arătați ca un cowboy. Așa, Păi e sunteți cowboy, nu? ca din filmele americane. Da. Bine v-am găsit, doamna Maria. Hai azi, cum crede? Cuțul, ce Hai, e? treci. Ce face? Cuțul, Hai. E frică că n-are treabă. Am mai mâncat doi înainte, e sătul. Când dai zătul la că nu mai are treabă cu dumneavoastră. Nu, că n-are el treabă. Nu, că nu e pricinos, el nu. E cum îl prietenos. cheamă? Nu, Cum îl cheamă pe pricinos? Ursul. Ursul. Ursul îl cheamă. Îi place să joace cu ursul, de-aia. Da, îi place lui. Băiețule, nu miroși. Păi da, el e prieten cu toată lumea. Cu toată lumea e prieten. E prietenul tuturor. Ce faceți, doamnă, Dumneavoastră cum ați vă făcut găsim? astea? Bine. Bine sunteți? Da? Binișor, Păi văd așa. că ați făcut o grămadă de bunătăți aici. Da. Binișor, așa, cu dureri de picioare, cu bătrâneța, cu... Așa, ne mulțumiți lui Dumnezeu cum sunt. Ați ieșit pe aici, pe partea asta, sau... Da, noi am venit de pe jos, de la scări. De la scări? De la scări, da. Am venit, am urcat așa, am ajuns până aici și am venit să cunoaștem oamenii de pe aici, să vedem și noi cum se trăiește în zonele astea. Da. Foarte greu. Da? Păi da, vă credem că e o viață cu totul atipică, nu? Da, greu, da. Cât ești tânăr e bun. E bine, oriunde, da. Când ești bătrân, atunci Da. foarte greu. Aveți nevoie de tratament sau ceva? Da. Și mergeți dumneavoastră în oraș sau? Acum nu mă mai pot să mai duc, că mă doare piciorul ăsta, tot mă duc și băiatul. A, vă Duce duce. băiatul meu, l-am la Ercolani. Bravo. Da, stă la Ercolani și tot mă duc și el, mă duc și tratamentul. Și Fane, foarte de treabă. Da, Fane. Da, Fane, e cumnatul Fane. meu. Da. E cumnatul meu, da, e cumnatul meu. Dacă el mă sună că să cobor. Că Da. Da, el mă sună. Ce nu stați pe bancă? De ce stă? Am tot stat, na. Nu prea am stat. Și iar întoarceți cu iar la scări. Nu mai, mai. o luăm pe la punte, că ne-a zis domnul Fane. Da, e mai bun. E mai pe bun. aici, E mai bun și nu dă soarele, e umbră. Nu Perfect, Am perfect. venit acolo, da. Că nu de mai uite, las putem, că nu e că a bine fost acolo. fantezie să vedem Dacă și noi veneați pe acolo, scările. ne mai întâlneam. Alea de ele, zmăului de scări, cât îți vizitați. Ați urcat scările alea? Au, mama, cât le fi urcat eu și cu copiii în space și pe aici, dacă aici m-am născut, aici am trăit, părinții mei pe acolo, scările alea, cu numai am 4 ani când am venit. Păi și de ce nu luați pe drumul ăsta? Ăsta e mai nou? Sau... Da, cu calul, când mai mult pișa, dar urcam și pe acolo, că era mai aproape, era mai aproape, da. Era și, mai rapid. Wow. și cu calul mai mult pe aici, pe la Puncea lui Stoian, pișa, dar e și bun că e pișa, e și umbră. Păi și dumneavoastră aveți cal sau ați urmez cu calul? Da, ați avut? Am avut, dar a murit soțul și eu n-am mai putut să mai țin, m-am Da, și îmbolnăvit. sunteți singur acum? Singură, da, sunt. Singură cu ursul. Cu ursul, da, cu ursul și câcea găini. Și ursul câți ani are? Am adus niște 3 ani. Vă mulțumesc mult. Vă Vreți mulțumesc să vă ajute să le cărați? Puteți? Nu, le duc eu încet. Că casa e așa. Grele. Nu, că acum nu mai am dus la trâși, noi cu trâșile aici am... Da, ce să facem, asta e. Da. Ești mulțumiți lui Dumnezeu cum sunt. Exact. Dar cam câți oameni mai trăiesc pe aici în zonă? Nu sunt mulți, nu mai sunt. Păi nu știu, așa, 10, 20, 50, aveți un reper? Nu. Nu că vă și spun eu. 2, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 15, aproape nu-s 20 cu casa Girâmbale de biserică, ai acolo 5 în familie, că-s 2 copii cu părinții și meu mătușă. Dar vezi, mai este țațul, parcea asta aici, Inelețul, Cracu Mare, nu mai sunt în mulți, era lume, dar acum nu mai. Dar dumneavoastră v-ați gândit să vă mutați sau vă place aici? Vă place aici? Dacă nu m-am mutat când am fost tineră, mama, nici acum nu m-am mai mut. Nu mai, m-a chemat băiatul. Iarna am mai stat, asta iarna am stat la Ercolani, nu, cu fost și zăpadă mare aici.
E și frig, da. Frig și trebuia și lemne și așa am stat cu ei, am stat cu copiii. Sau cu nora, cu nepotul, cu... Da. Frumos aici, oricum. E frumos. Dar să nu stai. O săptămână la domnul Fane, a zis că să venim cu cortul. Da, dar e și locul mai frumos la el. Da, are o vedere... Foarte frumos, da, Da. foarte frumos. Când mai venim pe la dânsul, vă vizităm și pe dumneavoastră. Să mă vizitați. Veniți că eu stau doar aici, să vă fie bine. Pune lângă Să fiți sănătoasă, asta e Și cel mai important. dumneavoastră să fiți sănătoși, să mai veniți la noi. Și când veniți, că eu aș iei casa. Doamne ajută să vă Da. găsim bine, să vă găsim sănătoasă. Doresc multă sănătate. Doamne ajută, vă mulțumim Sănătate, tare mult să de ne vedem cu invitație. bine. Sunteți o persoană deosebită. Să Să fiți ne vedem sănătoasă. cu bine. Mulțumesc mult. Sănătate, sănătate, Să Doamne rămână. ajută. Numai bine. Mi-a părut Gândul- bine. Ajută să ne vedem cu Pa, bine. ursul. Pa, ursul! Ursul, câinii din ăsta. Da. Nu are treabă. E bun că latră noaptea latră, dar așa ziua el nu are treabă cu nima. Cât să Mai vin, mult doarme. el mai mult doarme el în ziua, mai ales că e cald acum. E un prieten bun, e un prieten de nădejde. Da, mulțumim. La revedere! Sănătate multă. Multă sănătate. La Doamne fel! ajută, numai bine. La revedere. Trăiți, mama, să trăiți. Oameni buni și frumoși, ați văzut prin ce locuri minunate am ajuns în vlogul de astăzi și vă spun din tot sufletul că a fost o bucurie enormă să reușim să ajungem aici. Adică a fost cu multe peripeții, dar așa cum am învățat de multe ori în viață, lucrurile frumoase nu se câștigă ușor. Întâlnirea cu oamenii locului, ați văzut, unii dintre ei au fost mai bucuroși să ne vadă, alții mai puțin bucuroși. Pentru noi a fost iarăși un prilej de stare de bine și da, ne bucurăm că am reușit să fim aici și să documentăm acest moment. Iasmin s-a emoționat. Da, pentru că până la urma urmei este vorba aia că omul sfințește locul, așa este, dar locul, uitați-vă un pic în fața noastră, este sfințit de-a gata, adică este incredibil ce am putut să vedem astăzi și cu siguranță că va fi pentru noi o zi care va fi memorabilă. Da. Acestea fiind spuse, alături de fluturașul care ne dă târcoale și s-a așezat pe mâna mea, ia, uite-l aici ușor să nu-l deranjăm. Uitați. Noi vrem să vă mulțumim din suflet că ne urmăriți, nu uitați să ne dați nouă like, un comentariu și cam tot ce vreți voi să faceți pentru a ne susține să continuăm această călătorie minunată. Ne vedem data viitoare și până atunci urați-ne mult succes pentru a parcurge cu bine drumul pe care îl avem în fața noastră. Am zis să nu-l mai filmăm. Fluturașul care ne va fi companion pe acest drum de coborâre vrea să vă spună și el la revedere și ne vedem cu foarte mare drag în următorul vlog. Numai bine, pa, pa! So high I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.